Bună ziua și bine v-am regăsit! În această etalare vom vedea ce v-ar transmite persoana voastră dacă ar fi sinceră cu voi. Nu am niciun control asupra mesajelor care vor veni, nu știu dacă vor fi bune sau nu chiar atât de bune, dar vom vedea concret ce ne spun cărțile. Țineți cont că este o etalare generală, așadar nu se poate potrivi chiar tuturor 100%, vor fi desigur persoane care rezonează și persoane care nu. Dacă nu rezonează cu voi, lăsați această etalare și puteți reveni oricând sau puteți să vă uitați pe alte clipuri și să vedeți dacă rezonați cu acelea, iar dacă doriți o etalare personală ca să vedem exact pe energia voastră ce se întâmplă, ce v-ar transmite această persoană, intenții, sentimente, acțiuni și așa mai departe, puteți oricând să beneficiați de o etalare personală, fie ca înregistrare de 30 de minute, fie ca apel video de o oră. Veți găsi toate detaliile pe site-ul meu sau mă puteți contacta direct pe WhatsApp pentru a vă spune exact care este procedura și cum se desfășoară aceste etalări. Acum, hai să începem și să vedem care este energia persoanei voastre acum. Energia persoanei voastre este reprezentată de Regina de Spade, ceea ce mie îmi indică faptul că această persoană are nevoie de o mică pauză, are nevoie să se gândească. În general, pare să fie o persoană destul de logică și nu atât de mult atașată la tot ceea ce ține de partea sa emoțională, dar de data aceasta se gândește cu un spirit destul de critic, aș putea spune, nu pentru că ar vrea să, nu știu, judece pe cineva în mod greșit, ci pentru că vrea să ia o decizie, cea mai bună decizie, de fapt, pentru propria persoană. Este o persoană care nu este că nu ține cont de ceilalți, pentru că asta este destul de interesant la Regina de Spade. E o persoană care, da, vrea ca lucrurile să fie corecte, să fie corecte pentru toată lumea, în primul rând, dar nu va tolera niciodată să fie această persoană, cum să zic eu, nerespectată, nu va accepta să fie o situație care îi poate crea probleme, care poate să încurce planurile, orice de această natură, pentru că această persoană pune foarte multe limite. Această persoană păstrează de foarte multe ori distanța cu persoanele din jurul său. Deci aici, dacă voi aveți o conexiune și sesizați că această persoană se comportă rece de obicei, este pentru că ăsta este felul său de a fi. Regina de Spade este o persoană care a oferit cândva tot. A dat tot, s-a implicat într-o conexiune, însă pur și simplu această persoană a fost abandonată. Pentru foarte mulți este cazul să fi fost o persoană înșelată sau chiar este posibil ca partenerul să fie decedat. Acum depinde de la persoană la persoană, dar ideea este că Regina de Spade întotdeauna este bună la suflet, este implicată, dar ceva se întâmplă, ceva s-a întâmplat în trecutul său, da? Și acum este o persoană mult mai dură, mult mai rece, mult mai tăioasă și nu lasă pe oricine să intre în viața sa. Are limitele sale, are fixurile sale, are cerințele sale, dar nu este o persoană care are de gând să accepte mai puțin decât ceea ce consideră că merită. Cum vă vede pe voi? Pe voi vă vede ca și Regina de Cupe, pe voi vă vede încă în acea energie în care voi sunteți dornici sau dornice de a oferi iubire, afecțiune, grijă, de a fi acolo pentru această persoană și pe de o parte această persoană stă să se gândească de ce acum? De ce acum întâlnește pe cineva care este 100% dispus să-i ofere exact așa cum a fost pur și simplu această persoană implicată cândva. Această persoană a voastră se teme destul de mult că nu va reuși să se potrivească în această energie de a oferi. Se gândește foarte mult la acest lucru foarte intens. Dacă voi vă întrebați dacă această persoană știe sau nu că sentimentele voastre sunt profunde, știe. Doar că această persoană s-a închis extrem de mult în viața sa, în rutina sa, în munca sa, și această persoană nu și-a dat voie să mai simtă iubirea, nu și-a dat voie să se mai implice, nu și-a dat voie să mai vadă că poate să existe și o altă viață în afara rutinei proprii pe care și-a creat-o. Este ca și cum această persoană și-a creat o rutină care a ajuns chiar prin care a ajuns să se autodistrugă cumva,
doar pentru a nu mai fi dezamăgită, doar pentru că a nu mai iubi și a nu fi dezamăgită această persoană. Că voiam să zic de rutina de autodistrugere. Aș vrea să vă atrag atenția asupra faptului că această persoană poate să aibă chiar o problemă de sănătate, dacă nu chiar mai multe, din cauza rutinei. Nu aș vedea pentru toată lumea să fie ceva foarte grav, dar este desigur ceva ce trebuie cumva ținut cont și este ca și cum această persoană, dacă are niște recomandări de la un medic, nu ține cont dacă trebuie să ia un tratament, nu îl ia regulat, lucruri de această natură și cumva această persoană își pune singură viața în pericol, dar nu este ca și cum neapărat se teme pentru asta, pentru că, nu știu, pe de o parte energia acestei persoane e ceva de genul, mai bine nu mai stau pe aici decât să nu am pe nimeni alături, cam asta este energia. Și cu toate că voi sunteți acolo și cu brațele deschise și așteptați această persoană să vină înspre voi, iată că această persoană este ca un, nu știu, ca o pisică, ca un cățeluș care a fost bătut toată viața și acum când voi vreți pur și simplu să hrăniți această ființă, să îi oferiți iubirea voastră, afecțiune, protecție și așa mai departe, ei bine, această persoană, din cauza reflexelor, din cauza experiențelor trecute, din cauza situațiilor prin care a trecut, efectiv, tot o ia la fugă și îi este foarte frică să se apropie mai mult. Ce gândește această persoană despre voi? Pe voi vă vede că sunteți persoane cu care chiar ar putea avea o relație stabilă, cu care chiar ar putea avea o familie. Această persoană se gândește la asumare și angajament, dacă acesta încă nu este, doar nu este teamă. A zice, cumva are încredere că ar putea ieși ceva frumos cu voi. Dar este teamă că dacă peste nu știu câți ani voi vă plictisiți, dacă peste nu știu câți ani cine știe ce se întâmplă, dacă voi înșelați iar și această persoană speră iar că lucrurile vor fi bine, dar dacă și pune numai negativul în față. Această persoană vrea să fie alături de voi, vrea o continuitate alături de voi, vrea să vă știe aproape, dar se teme foarte, foarte mult. Aș vrea să văd ce intenție ar avea acum această persoană față de voi. Momentan această persoană are nevoie să stea de una singură și să gândească lucrurile. De asemenea, această persoană este conștientă că dacă această situație va mai continua așa și dacă voi veți rămâne în no contact, atunci această conexiune se va rupe și voi inevitabil veți ajunge să vă vedeți în continuare de viața voastră. Dacă voi sunteți deja în lipsă de comunicare, deja sunteți separați și așa mai departe, atunci această persoană deja se teme că voi v-ați găsit pe altcineva. Dar dacă voi încă mențineți legătura cu această persoană, chiar dacă e mai rar, chiar dacă este mai seacă așa comunicarea și așa mai departe, această persoană se gândește ce ar trebui să facă acum, pentru că este foarte frică să facă pași pentru a progresa, dar pe de altă parte își dorește acest lucru. Este un paradox, pentru că atât de mult ar vrea să-și trăiască visul pe care l-a avut, dar l-a avut cu altă persoană și acum se sesizează această oportunitate că ar putea să aibă tot ceea ce și-a dorit, dar atâta că nu cu persoana din trecut, ci cu voi, încât nu știe ce să facă. Efectiv, persoana asta în acest moment este blocată, de-a dreptul blocată. Cheia e la această persoană și este conștientă că doar ea poate decide ce se întâmplă din acest punct. Dar îi este foarte frică, asta vă spun de pe acum. Ce vrea această persoană de la voi? Această persoană vrea să petreacă timpul cu voi, cu 6 de cupe, vrea să se vadă cu voi, vrea să vă știe aproape. Chiar se poate gândi dacă să faceți sau nu un drum împreună, o excursie, o plimbare, o ieșire, ceva prin care să ieșiți efectiv din rutină și acolo speră cumva să reușească să găsească rezultatul, rezolvarea și să ia o decizie finală. Ce vreau eu să vă zic aici este că dacă voi sunteți în separare și mai ales dacă sunteți în lipsă de comunicare sau comunicați foarte slab, să știți că mai ales pentru voi este această
idee, propunere, gândire în ceea ce ține de ieșire, plecare, a petrece timp undeva. Aici, cum se vede, este ca și cum ar fi la un lac sau la mare sau lucruri de această natură, dar persoana asta se gândește foarte mult să facă lucrul ăsta. Dorința sa este înspre voi, dar curajul nu prea. Asta e singura problemă. Ce simte de fapt această persoană acum pentru voi? Această persoană se simte cumva neclară, pentru că pe de o parte vrea, pe de altă parte e frică, pe de altă parte parcă, nu știu, ceva se deschide în ceea ce ține de chakra inimii atunci când este alături de voi. Nu știu dacă această persoană v-a spus sau nu, dar dacă nu v-a spus, vă spun eu acum. Persoana asta are un sentiment aparte atunci când este în preajma voastră. Dacă această conexiune nu este asumată, motivul pentru care nu a spus este pentru că asta însemna să se vulnerabilizeze și persoana asta nu prea e dispusă să se vulnerabilizeze. Dar este un sentiment, cum să zic eu, de siguranță, de afecțiune, de iubire, de acasă. Și este posibil ca pentru unii dintre voi această persoană să fi folosit expresia vin acasă. Și nu acasă la tine, nu ne vedem acolo, vin acasă. Atenție foarte mare pentru cine a fost chestia asta acasă, cred că e extrem de specifică și asta e numai pentru câteva persoane. Deci mai ales pentru persoanele pentru care această persoană s-a referit că vine la voi și a zis vin acasă. Atenție, pentru că asta este talarea voastră. Pentru că această persoană într-adevăr se simte ca acasă alături de voi. Vreau să văd ce ar spune în cele din urmă această persoană, da? Dacă ar fi 100% sinceră și dacă ar lăsa orgoliu, ar lăsa orice motiv, orice teamă deoparte și pur și simplu ar fi așa cum trebuie să fie ea, da? Așa cum e ea. Ce vor transmite această persoană? Te vreau, dar nu ar trebui. Încă o dată, cred că persoana asta a fost destul de fixată pe nu mai vreau, nu mai trebuie să încerc să-mi fac viața, nu mai trebuie să fac nimic cu viața mea, ceva de această natură și acum, da, vă vrea, dar consideră că nu ar trebui. Ce va spune această persoană dacă ar fi 100% sinceră? Mă simt blocat. Ce v-ar transmite? Ok. Mă simt pierdut fără tine. Este teama că voi puteți să vă găsiți pe altcineva între timp. Este foarte mare teamă și de asta. 2 secunde că aici sunt mai multe. Le vom lua pe toate. Caut să mă răzbun. Legat de caut să mă răzbun, nu cred că este neapărat o răzbunare specifică asupra voastră, dar poate să fie că această persoană încă are resentimente față de persoana din trecutul său. Apoi, nu pot să trec peste tine, nu pot să te uit. Mi-e foarte greu să am încredere. Nu știu ce să fac. Consider că ești o persoană foarte talentată. Deci este efectiv rezumatul la ceea ce am spus până acum. Mă gândesc la totdeauna. Simt că este mult prea multă competiție. Această persoană poate să aibă probleme în sensul că nu gândește că dumneavoastră chiar vreți o conexiune stabilă chiar cu această persoană sau se teme pur și simplu că voi ați putea să o înșelați pe parcursul timpului, pentru că puteți fi persoane foarte atractive și această persoană, din cauza faptului că a experimentat ceea ce a experimentat, este foarte teamă să nu se repete. Mi-ai rănit sentimentele și nu sunt foarte sigur de ceea ce simt. Deci, chestiile astea practic se confirmă. De asemenea, vă vede ca fiind persoane foarte, foarte interesante. Deci, da, ce pot să spun eu aici este că această persoană într-adevăr ține foarte mult la voi, dar are nevoie de acel timp de gândire pentru a vedea foarte clar ce are de gând să facă. Da? O să vreau să iau acum pentru majoritatea dintre voi, da, care veți rezona cu această etalare. Vreau să știu ce va decide în legătură cu voi această persoană, da?
Lumea, diavolul, puterea, 6 de pentagrame. Eu aș zice că această persoană va încerca să ofere o șansă acestei conexiuni. Doar că să nu vă mire dacă această persoană stabilește niște reguli, niște cerințe, niște așteptări încă de la început. Pentru că este singurul său mod prin care se poate simți 100% în siguranță și în care ar mai fi dispusă să mai investească într-o conexiune. Este clar că sentimente față de voi are, nu poate să se desprinde, nu poate să se desprindă, nu poate să se detașeze, nu poate să vă uite pur și simplu. Și atunci această persoană preferă să cedeze și să ofere asumare. Dar trebuie să știți că mai ales din dorința de a vă păstra aproape și de a nu vă pierde. Da? Dar persoana asta ușor se va deschide și ușor va înțelege că practic voi nu-i vreți răul și va înțelege faptul că sentimentele practic sunt mutuale. Dar o să aveți un pic de muncă de convingere pentru că această persoană încă va avea tendința să țină garda sus chiar și în cadrul relației. Și aici poate să fie o chestie de luni, chiar și ani pentru unii dintre voi, ca această persoană să prindă curajul să se lase vulnerabilă alături de voi. Această persoană vrea ca voi să aveți nevoie de aceasta. Această persoană vrea ca voi să fiți cei care vă lăsați în permanență vulnerabil, dar ea se teme foarte mult, această persoană, să se lase așa vulnerabilă în fața voastră din cauza experiențelor trecute. Doar pe măsură ce va trece timpul, doar așa această persoană va reuși să aibă iarăși încredere, să se implice total în această conexiune și eu zic că de putut se poate. Da, încă o dată, este nevoie de timp, este nevoie de răbdare, este nevoie ca voi să fiți acolo pentru această persoană și să înțelegeți că anumite greșeli pe care această persoană le poate face, nu le face din răutate, nu le face pentru că are o problemă cu voi, nu le face că vrea să vă supere, ci pur și simplu din teamă. Eu cam atât am avut de spus pentru voi, sper că vă este utilă această etalare și dacă doriți o etalare personală, nu uitați că veți găsi toate detaliile în descriere. Eu vă mulțumesc că mi-ați fost alături și să ne revedem cât mai curând. La revedere!